Tindeni, vă doresc tot binele din lume, să vedea Dumnezeu sănătate și să mai veniți pe acasă, să ne întâlnim la o horincă cu ceteră și zâmbura. Să ne întâlnim la sărbători cu bine și cu sănătate. Doamne ajută și fericirea tuturor. Creștinilor de pretutindeni vă dorim tot binele din lume și sănătate, să ne întâlnim sănătoși la joc în Maramureș. Doamne ajută!